Bă, e unul cu loc, unul cu bicicleta deasupra noastră, mă uite-l. Ăsta. Și ce dacă suntem mici, iubirea mea. Vezi? Îl văd. Ăsta. Futui morții lui de jec, coaie. Vine cu bicicleta aia micuță pe noi, mă. Trage în mine. Oh, căcat. Coaie, uite-te și tu, mă, suntem violați în propria bază, coaie. Bă, nigga, e Elicopter mic. Da, mă-l văd, dar nu pot să mă ridic deasupra lui destul de mult. Gata, acum merge. Ce mult ai? Nu știu dacă nimerești șaturile. Nu pot de tine. Îți bă Nici. botul mai mult. Nici eu nu pot de mine. Gata, l-a nimerit. Wow. Coaie, nu pot, coaie! Fucking slaves! Nu! Îți iei ban. Oh, calmează-te, îți iei ban iar. Calmează-te. Only 6 people all Vai, calmează-te. together can Hai, fucking kill me. Hai, Inferior beings, dă-i morților, coaie, băga mea și pula mamele lor, coaie. M-am săturat să fiu focusat în halul ăsta, în fiecare meci e la fel. Nu pot și eu să zbor liber, să fac ce vrea pula mea, ca aia din videoclipul meu care fac 300 de kill-uri pe meci. Pe cum pula mea fac eu, mă, 300 de kill-uri pe meci, mă, dacă sunt focusat în halul ăsta, în propria bază. Sunt calm, bă, hai pe sol. Finally. Ce armă? Da, de Hai, ăsta mondial. Bă, nigga, vino și ia-mă, mă. Adică să vii să te iau cu aia, tu nu vezi unde Nu sunt, poate, unde ești? coaie, salvează-mă, bă. Ba da, spun pe tine, m-a coaie, vino cu coaie, ia și eu salvează-mă, că să pierd. Ia mașină și vino pe N-am jos. mașină, bă. N-am mașină, Vii bă. pe jos atunci. Nu-i nimic aici, bă. Nici nu pot să chem, bă. Păi nu poți să chem, nu mă e. Bă, salvează-mă. Este departe, bă. Coaie, mâncă-mi pula, coaie, ce cauți acolo? Nu știu, bă. Vino cu aceea, bă. Salvează-mă. E singur aici, bă, e cald, bă. Sunt în același deșert cu tine în pula mea. Păi tu ai mașină, mai bate vântul, la mine nu bate vântul, bă. Eu te la dracu zboară, mă, cu mașina aia. Păi, Ăla-i, bă. Oh, Habib. Bă, da-te dracu. Am mâncat instant, ești prost. fă tu asta în BF5, mai ții minte cum te făcea să fali. Tommy gun. Nu-i nici. Ce e asta? Ia-te ideea, domn pula mea. Damn, boy. What? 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 What the fuck Am happened? murit, mă, din cauza ta, că mă uitam la căcatul tău de corpi și am și pe tine cu aia. Why the fuck I died? Te-ai pușcat singur, nu știu. Coi, am tras în cer, am venit în cer, în față, de ce dracu am murit? Aoleu, cu aia și merg pe jos până la ce, bă, băiatule? Ia mașină dacă poți. Nu pot. Deci vrei să spui că eu merg pe jos atâta. Da, bă, mergem pe ăsta. Coaie, e aproape 1 kilometru, mă. Era atunci. Mașina asta avem muzică tank, coaie. Nu mai avem tank la furat. Coaie, ai pus muzică? La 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 la, bă, da. Unde mergem? Avem toate steagurile, unde mergem? Doamne, ce față ai. Mergem la Cănilia, uite. Oh. Say no more, Habib. Doamne, coaie. O luăm pe scurtătură, bă. Așa să te duci dus la jos, băi, să mor eu. Bă, dar ce-i mașina asta, coaie? E Spider-Car. Coaie, unde e viața relămuși tu așa pe un munte ca ăsta? Dă-te pula mea. Nici cu mașina mea care am acolo nu pot. În realitate. E normal că nu poți, mașina ta e și joasă ca dracu. A, pe nu mai am mașina aia. Ce, ți-ai luat tata? A? Ți-ai luat tata? Da. E mai bună sau mai prost? Mai bun, logic. Bă, dar eu nu... Unde pula mea să ne mici cu aia? Murim. Doamne, să moare, că eu trebuia să murim de 6 ori. Nu știu care conduce mai prost. Coaie, uite-te și tu că urcăm muntele la verticală. Jeez, that's not normal. No, that's not okay. It's my car. This is spider car.
Călcăm! Omoare, mă! stai! Omoare, bă, omoare, omoare! Da cuții, mă! Stai că mai sunt pe munți aici câțiva, uite. Nu mai e. Mai e unul. Omoară, mă, ce faci? Nu pot că... Nega mor, nega! Ia, da, Cine te headshot, omoară? ne-au murit ce fac, bă. Învie mă repede, bă. O, mă, că e unul aici. Vin, bă. Târăște-te, bă, haide. Ia seringă, bă. Întingi și mânuța dacă e nevoie. Ok, bă. Mai sunt curve aici. Sniper, bă. Ah, Mamă, cât sunt! Nu, vine cu mine. Vine, bă, vine. Nega, eu mor, nega. Bă, am încredere în tine, bă, haide. Na, coaie. Vino, mă. Da. Uite că capul, am murit capul. Bă, oricum muream, coaie. Tu ai văzut câți erau acolo? Am omorât 6 inci, tu ce făcut, mă? Fugi. Bă, e unul după casă. Aici, în față? I think, yeah. There's no one. Nu mai e. Trage un sniper pe mine, dar nu știu de unde. M-am nimic, bă. Să-mi bag pula mea de clădire. Bă, adică, nu, vino caci. Ocoli. A dat cu panța șec cu noi, mă, la distanță, de lui morții Ce pula mea, un panța și rec. lui. Shrek? Bă, nu știu ce e Shrek, bă, e panța Shrek. Hai, bă, că vine unul să ne învie. Cine vine, mă? Avem 2 iși să ne învie, nu? Crezi că ne învie? Rățuștele mele pe apa s-au dus. El dă afară pe ăla. Îi dai afară pe amândoi. Îl dă afară. Mergem înapoi la A? Stai așa să-i dau. Mamă, băi, ăsta e pe care trage de undeva, nu știu unde trage oricum. De unde trage, Trage mă, de ăla? la... Stai așa, a, uite, îl văd din partea aia trage. M-a acum îmi vii și îl și omor. Treci înapoi. Lasă-mă, coaie, că eu stilted, că nu pot să omor pe nimeni și nu mi-am gloanțe, bă. Ce? Nu mi-am gloanțe, le-am tras pe toate. Aaaa. Ăla-i tank. Mamă, urcă Tiger-ul cu aia. Eu fug. Mă trage un sărac de sniper după mine, bă, de unde morți Adică me poți trage? să te întreb și eu pe tine ceva? Ia zi. De cine e squadul nostru, e un scaf cu unul cu tine? Că a intrat ăla înapoi. Mamă, coaie, deci nu, mă duc să iau în brațe pe ăla să-l pup, poate așa îi dau damage. Futu-s morții. No, mor. Ce pula mea revolver e ăsta? Oh my god, coaie, ce revolver, ce arme să trăiască ție, bă, că dacă scot cuțitul ăla îi dau mai mult damage, doar pentru că îl scot în pula mea și îl arăt. Fute-mă așa. Coaie, acum te spawnezi în bază, n-ai voie să ieși din bază și te uiți la revolverul meu trască ție. De ce coaie în bază? De ce în bază? Nu, vii la mine, haide. Ce vrem? Unde-i? Uite-te la asta, mă, cum sună. Coaie, ce e asta, coaie? Ce E asta? revolver light, bă. E revolver light. Lași pistolul ăsta să de mai bine. Cum dansa. A, uite, bă, că a căzut antena. Adică? What? The fuck killed me? Helicopter. Bă, cu ce, mă? Că nu m-a atins cu nimic. Tau. Zici că nigă? Dar n-ar zice nimic altceva după, doar nigă, atât a rămas. Nu știi de ce am zis arăta? Da. Eu să te vină. De ce? I-am atras atenție când trăgeam în el. Cu aia ești prost? Explică și mie scurt și la obiect, ești prost? Era lângă mine, bă, și... Și ce? Da, eu
Da, eu Tu nu da. pot să- eu când vă sânge, da, eu trag și... Da. Am văzut că nu dădea Mijam acum, și pe ce am văzut că s-a uitat la Mijam dacă stau în ligă. Prostul pulii, coaie. Pe tot de unde crezi că știa că vine cu Tamu? Păi, nu știam că știi. Credeam că zici tu așa nigă de...